Pe acest pământ ne-am învățat a râde și a plânge. Din el strămoșii ne vorbesc cu glasul lor de sânge. Acest pământ păstrează în el dulceața primului sărut și amarul primei despărțiri tot în pământ s-a prefăcut. Aici părinții noștri adună în păr tot fire argintii, căci cele negre ce le avură le lasă tot pentru copii. Acest pământ care ne are și-l avem din moș lăsat, acest pământ prin graiul mamei ne este sat. Pământul e o casă mare care pe toți ne îngrijește. La el în ospeție omul o viață întreagă poposește. Din a pământului masă omul gustă zi de zi, din a pământului cupă setea-n veci și-a pătoli. Din a pământului zestre viața este mai bogată, pământul e o casă mare de la Dumnezeu lăsată. Casa mare e și satul pentru cei ce în el trăiesc, pentru cei care știu prețul, pentru cei care îl iubesc. De la această casă mare, dacă te vei îndepărta, dorul de ea, zi și noapte, sufletul ți-a frământa. Să păstrăm această casă, să păstrăm așa cum este, strămoșii ne-au dat-o nouă, să o lăsăm la alții zestre. Și o a treia casă mare în viața sa omul are. E casă ce o să te primească, e dulcea casă părintească. E casă ce ți-a auzit întâiul plâns și gângurit. Aici te așteaptă și te cheamă un glas de mamă. Aici acest glas va trăi și atunci când mama nu va fi.